Acum Grozav pe un culoar. Sunt situațiile care îi plac. Continuă Grozav, centrează în fața porții. Mustivar, este 1-0 pentru Petrolul. Faza defensivă. O acțiune a lui Cicu Grozav pe partea stângă. L-a depășit pe Letros foarte ușor. Apoi a fost altruist, a pasat, a intrat în unghi, a pasat în centru, acolo era liber și Ghierme, ce vă spuneam, și Ghierme apare foarte des la finalizare. Replica Marinescu, poate fi contraatacul Petrolului, minge pentru Grozav, Grozav scapă singur spre poartă, continuă Gicu Grozav, gol Petrolul! Excelent și după doar 6 minute Petrolul își majorează avantajul. Fază simplă pentru Gicu Grozav. Scona s-a părut doar un jalon în fața sa. Centrarea lui Crista, Sucala, e și Oprița acolo, poziție de offside. Da. O fază foarte ciudată și un nou gol marcat de Petrolul, George Galamaz, care s-a împăcat definitiv cu suporterii Petrolului. A fost o lovitură indirectă. Iată, neatenție totală. Da, și este golul marcat de Cristescu. Da, în curtea școlii. Nici în curtea școlii nu se întâmplă așa ceva. Minge pentru Grozav în careu. Ce șut frumos al lui Cicu Grozav și ce meci mare face. Chiar dacă e o partidă amicală, chiar dacă n-a mai ieșit în evidență, Grozav reușește o dublă pe el, Gicu Grozav, și la această fază o pasă frumoasă de marcare excelentă și greșeală a portarului grec, însă o finalizare superbă. A marcat așa și pentru echipa națională de tineret Gicu Grozav.